Convocați în ședință la Palatul Parlamentului, președinții organizațiilor teritoriale ale UDMR au transmis conducerii Uniunii că formațiunea ar trebui să aibă în vedere la viitoarele negocieri pentru intrarea la guvernare constituirea unei majorități parlamentare. Doar așa, cred reprezentanții UDMR, viitorul guvern ar putea să scoată țara din criză. Suntem deschiși către diferite formule de guvernare. Nu avem nevoie de o luptă politică permanentă între guvern, parlament, președinție, ci am avea nevoie de un guvern care să aibă o largă și transparentă susținere în Parlamentul României. UDMR își dorește continuarea colaborării politice cu liberalii, dar anunță că nu este o relație exclusivă și nici de natură să condiționeze intrarea împreună la guvernare. Un guvern minoritar însă, crede conducerea UDMR, este o variantă de avarie. Un guvern minoritar sau cu o slabă majoritate, o slabă majoritate în Parlament, poate să funcționeze, am mai avut. Dar într-o situație de criză nu e recomandabilă o astfel de soluție și noi, dacă este posibil, am evitat. Conștienți că nu sunt în situația de a pune condiții, liderii Uniunii își mențin bunele relații cu colegii din majoritatea parlamentară formată în jurul lui Klaus Iohannis. Marco Bello a discutat astăzi la Parlament atât cu Mircea Joană, liderul PSD, cât și cu președintele liberalilor, Clin Antonescu. Președintele UDMR admite că din planul acestei colaborări a dispărut un element esențial, candidatul la funcția de prim-ministru. Oricum, decizia UDMR privind viitoarea alianțe politice pentru guvernare va fi luată abia după ce Curtea Constituțională va valida rezultatul alegerilor din 6 decembrie.